marea este mereu surprinzătoare și reușește să încălzească inimi în orice anotimp. La minus 9 grade Celsius, marea a adus pe litoral un peisaj mirific. De pe faleza cazinoului, localnicii înfruntă gerul și admiră decorul cu broderii de gheață pe stabilopozi. Mirific. Mirific? Avem impresia că timpul s-a oprit în loc cu peisajul ăsta odată cu el. Rar ne este dat să-l vedem. Așa este, într-adevăr este frumos. Ce vă surprinde cel mai mult? Pentru mine e prima oară când îl văd, îmi place enorm cum s-a înghețat apa. Chiar e superb. Foarte frumos, foarte frumos. Văzusem niște poze pe internet și de aceea am venit să vedem și văd că și cel mic e încântat. Pentru țurțuri. Pentru țurțuri, da. Valurile se sparg de stânci și rămân împietrite. Timpul pare că s-a oprit în loc, iar marea s-a transformat într-o întindere de cleștar de o frumusețe tulburătoare. Țurțuri uriași au prins bărcile din portul Tomis într-o carcasă de gheață, iar peisajul pe care îl oferă pare unul ireal. Pescarul care și-a lăsat barca aici, la malul mării, și-o va recupera cel mai probabil abia la primăvară. Peisajul este magnific. Ne place foarte mult. Măcar o dată pe anul ăsta, pentru că e prima zăpadă care a venit cu adevărat în Constanța. Da, a venit cam multă, da? Asta e. Da, dar și cu un peisaj minunat. Desigur, mai ales cu țurțurii pe aici, e ceva de vis. Cum este stratul de gheață de la malul mării? Este destul de mare. Cred că cei la munte și-ar dori și ei să fie așa de frumos. Dar ne mândrim cu cazinoul care, deși în paragină, arată foarte frumos acum, l-a modelat gheața. Cei care nu au reușit să ajungă pe faleza de la cazino și să se bucure de peisajul desprins, parcă dintr-o poveste nordică, o mai pot face și în zilele următoare, cel puțin până când nu va mai fi ger, iar soarele va topi treptat creațiile naturii.